Hello, good evening, and welcome everyone at the your acoustical body call. Bine ați venit la toată lumea în acest Zoom despre clasa She is Chilla, and my name is Rocco. Ea este Chilla și numele meu este Rocco. And thank you for joining us tonight. Vă mulțumim că ați venit. So, maybe you have heard about this thing called acoustical body or acoustical vibration. Poate că ați auzit despre acest lucru care se numește corpul acustic sau vibrația acustică. If access consciousness is something brand new to you, then we will Dacă acces consciousness este ceva nou pentru voi, atunci so there will be a link where Dr. Dane here, the co-founder, is talking about the clearing statement that we will use today. Vă vom da un link cu curățarea pe care o explică Dr. Dane here. But about the acoustical vibration, despre vibrația acustică, everything has an acoustical vibration, a table, a chair. Totul are o vibrație acustică, o masă, un scaun, your body as well. Corpul tău de asemenea. And that is the nature of the infinite being. Și aceasta este natura ființei infinite. Actually, the acoustical vibration is sort of the blueprint of everything. De fapt, vibrația acustică este blueprint-ul, tiparul pentru orice, planul pentru orice. And so how this all started, or what is the history of the class? Cum au început toate astea? Care este istoria clasei acesteia, corpul tău acustic? So, in 2017, so earlier last year, I was asking the question, what contribution I can be? În 2017, am pus întrebarea ce contribuție sunt eu, ce contribuție pot să fiu. Because for a very, very long time, healing was in my focus. Pentru că pentru un foarte lung timp am fost focalizat pe vindecare. Because when I was 5 years old, my mom had cancer. Când am avut 5 ani, mama mea avea cancer. And then with my brother, we decided we will learn everything or do everything in order to help her. Și împreună cu fratele meu am decis că vom face orice ca să o vindecăm și să avem în continuare pe mama. Luckily, she didn't need our help. De fapt, ea nu avea nevoie de ajutorul nostru. Though doctors told her that cancer is all around in your body and you have only 2 weeks to survive or to live. Doctorii au spus că cancerul sunt peste tot în corpul ei și mai are 2 săptămâni de trăit. So they said, we can't help you, sorry. Ei au spus, nu te putem ajuta, ne pare rău. So just go home and say goodbye to your family. Doar mergi acasă și spune la revedere familiei tale. And yeah, at that time I was just 5 years old. We didn't know too much about it. We saw that she's sick. La acea vreme aveam doar 5 ani, nu știam prea multe despre asta, am văzut doar că ea e bolnavă. And we decided we will learn everything that can help her. Și am decis că vom învăța tot ce o poate ajuta. And along the way, we learned so many methods and techniques. De-a lungul timpului am învățat atât de multe metode și tehnici. And so this year, I started to ask more and more questions about Miraculous Healings. Și anul acesta am început să
pun cât mai multe întrebări despre vindecare miraculoasă. Because actually what happened that a few months later, after this diagnosis, she fully recovered from cancer. Pentru că, de fapt, ceea ce s-a petrecut, după câteva luni de la întâlnirea cu doctorul, ea s-a vindecat de cancer. So she went back for a control, for a checkup, and the doctor said, "You shouldn't be here." Deci ea s-a dus la un control și doctorul i-a spus, ar trebui să fie aici. But she didn't bought into what doctor said, and she said, I don't care what you say, I want to live, I choose to live. Dar ea nu a cumpărat ce au spus doctorii, a spus, nu-mi pasă ce spuneți voi, eu aleg să trăiesc, vreau să trăiesc. Yeah, so she made her own choice. Ea a făcut alegerea ei. And she's still living and she's still healthy and happy. Yeah. Și ea încă trăiește și e fericită. So I really wanted to find out what's going on, what is behind Miraculous Healings. Și am vrut să știu, am căutat ce este în spatele vindecării miraculoase. So how could it happen that even within a few minutes people can fully recover? Deci ce se petrece când chiar în câteva minute oamenii se recuperează? Or recover from diseases where the doctor said you are going to die soon. Și să însănătosesc după ce au boli în care doctorii le-a spus vei muri. So I started to ask the universe, please show me more about this. What should I know about it? Am început să întreb universul, te rog, arată-mi mai mult despre asta. And what started to show up, people started to come to us for sessions. Și ce a început să se petreacă, oamenii au început să vină la noi pentru ședințe de terapie. And more of these miraculous healings started to show up. Și din ce în ce mai mult aceste vindecări miraculoase au început să se petreacă, să aibă loc. And by that I mean healings that happened within 5 minutes or less. Și mă refer la faptul că au fost vindecări care s-au petrecut în 5 minute sau mai puțin. But I also have to say that, we are just the catalysts for the healing. Și trebuie să spun că noi suntem doar catalizatorul pentru aceste vindecări. So the first one was a lady who had very terrible lower back pain. Prima dată a fost o doamnă care avea o durere teribilă de spate, în partea de jos a spatelui. A few weeks earlier, she had a wrong step in the shower because it was slippery. Câteva săptămâni înainte a pășit greșit la duș pentru că era alunecos. And that made her spine, something happened in the lower back part of the spine, and she was unable to walk properly. She was bending down all time long. Și ceva s-a petrecut cu șira spinării în partea de jos a spatelui și nu putea să meargă, stătea plecată. And she came to me, that was like a 3-day body class, and on the 3rd day, she came for some help. Și eram într-o clasă de 3 zile de corp și în a 3-a zi a venit la mine și m-a rugat să ajut. And what should we do? We only have 5 minutes before the class starts. Și ce puteam să fac? Aveam doar 5 minute înainte de a începe clasa. Like, I don't have time to give you a body process. Nu am avut timp să fac un proces de corp. So I started to look into what else is possible here. Am început să mă întreb ce altceva e posibil aici. And started to ask questions and connect to her, and all the information started to come.
am început să mă întreb cum ar putea să mă conectez cu ea și toate informațiile au început să vină. So she realized that part of it belonged to her son, part of it belonged to the partner. Și și-a dat seama că o parte din durerea asta aparține fiului ei și o parte soțului. And then within 5 minutes, the whole thing was cleared from her body. Și apoi în 5 minute, totul a fost curățat din corpul ei. The amazing thing was, it wasn't me who I was telling her what's going on. Partea uimitoare a fost că nu am fost eu cel care i-am spus ei ce se petrece. We went together into a space of the infinite being where she was able to access the root cause. Noi am mers împreună într-un spațiu în care ea a putut să acceseze rădăcina acestei probleme. And și a putut să vindece. And as I said, 5 minutes later, she had no pain, nothing in the body. She was able to walk and she was happy, fully energized. Și cum am zis, 5 minute mai devreme, nu mai avea nicio durere în corp, putea să meargă și era foarte fericită și energizată. And for this, I didn't have to touch her. Și pentru asta nu a trebuit să o ating. So I started to ask more and more what's going on, what we should be aware of regarding miraculous healings. Și am început să mă întreb mai mult și mai mult ce se petrece, ce altceva putem accesa. And more people started to show up. Și mai mulți oameni au început să vină. Like there was another man who had frozen shoulders for more than 3 months. A fost un om un bărbat care avea umărul blocat de mai mult de 3 luni. And he had a story that maintained this whole pain and symptom. Și el avea o poveste cu care menținea toate aceste dureri și simptome. And his story was that he was working in a factory and he had to lift more than 300 boxes, heavy boxes, to the top shelf. Și povestea lui era că lucra într-un depozit și a trebuit să ridice mai mult de 300 de cutii pe un raft sus. And then, so we started the session, and after 1 minute, all the pain just disappeared from his shoulders. Și noi am început ședința și după 1 minut, toată durerea a dispărut din umărul lui. He was able to easily move his arms, his shoulders, both of them, in every direction, where before that he was unable to. A putut să-și miște mâinile și umerii în toate direcțiile. Și cu 1 minut înainte nu putea. And what turned up that he became aware of that, like 15 years earlier, he made a very long, deep meditation. Și ce a devenit el conștient că 15 ani în urmă a făcut o meditație foarte lungă. And that was the day when 9/11 happened in the United States. Și atunci a fost când 9 septembrie a fost în Statele Unite. So he was watching the television and he made a big offering to all the dead souls. Și el s-a uitat la televizor și a făcut o ofertă pentru toate sufletele care au plecat. Sort of like, I will save your souls. Un fel de vă voi salva sufletele. The interesting thing was no one asked him to do that. Partea interesantă este că nimeni nu l-a rugat să facă asta. And many, many years later, this created this whole big thing for his shoulders. Și cu mulți ani după aceea a fost creată această durere în umeri. So during the session, he was connected to his infinite being, and connected to the root cause. Deci, de-a lungul ședinței, el s-a conectat cu ființa lui infinită.
care i-a arătat cauza, rădăcina, de unde a plecat totul. And he was able to see himself, what was creating this situation for him. Și a fost capabil să se vadă pe sine însăși și ce a creat toată această situație pentru el. So he was the one who became aware of it. El a fost cel care a devenit conștient de asta. I didn't tell him anything. Eu nu i-am spus nimic. I didn't have to convince him. Nu a trebuit să-l conving. And he was in the space where it was so clear and trivial for him. Și el a fost într-un spațiu în care a fost atât de clar pentru el și obișnuit, normal. Yeah. So, and how does it all connect to the acoustical vibration? Și cum se conectează toate astea cu vibrația acustică? So, your body is pure and perfect. Corpul tău este pur și perfect. When the body borns into this reality, it's just perfect as is. Când corpul se naște în această realitate, este perfect așa cum este. The body has its own acoustical vibration that describes how the molecules have to create that physical body. Corpul are această vibrație acustică. It's not just about the molecules, but everything, the energetic background of the body as well. Nu numai moleculele corpului, dar totul despre energetica corpului. Toată energia corpului. Imagine that you have the building plans of your house. Imaginează-ți că ai planurile casei tale. So the acoustical vibration of your body is like the building plans of your house. Și corpul tău acustic sunt ca planurile casei tale. And then your body is the house. Și corpul tău este casa. But over time, let's say there is some dirt or things starts to cover your house. Dar de-a lungul timpului, să zicem că este ceva murdărie sau ceva îți acoperă casa. Or maybe your house can be damaged. Sau poate că casa ta se strică. But based on that design or the plan, you can rebuild it anytime. Dar bazându-te pe acel plan al casei, o poți reconstrui oricând. And it's very similar with your body. Și e foarte similar cu corpul tău. When the infinite being comes into the body, când ființa infinită vine în corp, it brings all the implants and explants from previous lifetimes. Aduce toate implanturile și explanturile din viețile anterioare. The memories of situations, of injuries, of diseases, of previous lifetimes. Memoriile situațiilor, loviturilor, bolilor din alte vieți. Additionally, your parents have their point of view about diseases and illnesses. Adițional, părinții tăi au tot felul de puncte de vedere despre boli și probleme. And your grandparents have their points of view as well. Și bunicii tăi au punctele lor de vedere de asemenea. These are programs. Acestea sunt programe. And they implant these programs into the baby's body. Și ei implantează aceste programe în corpul bebelușului. That body intended to be pure and perfect. Corpul acela intenționat să fie pur și perfect. But these programs and the implants create another layer of reality. Dar toate aceste programe și implanturile din alte vieți creează acest strat pe deasupra corpului.
For example, your grandfather says, "Oh, I have this big nose, and pretty sure your son will have big nose as I." De exemplu, bunicul tău zice, eu am nasul mare și fiul tău o să aibă nasul mare de asemenea. Or maybe the mother says, "I have diabetes, so I'm afraid our baby will have diabetes." Sau mama ta va zice, eu am diabet și probabil că și copilul va avea diabet. Or we have food allergy, or someone was having this and that type of disease, therefore our baby will have that. Sau spune, noi avem alergie la anumite mâncăruri sau am avut bolile astea și de asemenea copilul va avea aceste boli sau alergii. Or the parents are watching TV and in the media they say, babies nowadays born with this type of disease. Sau copiii se uită la televizor și aud acolo, copiii din anul ăsta se vor naște cu această boală. And this way you create, or they create, so many programs into your body. Și așa se creează atât de multe programe în corpul tău. And during your life, you look around in your reality and you buy into many diseases and illnesses as well. Și de-a lungul vieții tale te uiți în jurul tău, în această realitate și cumperi de asemenea alte boli și probleme cu corpul. They teach you that this is normal to have a disease. Ei te învață că e normal să ai o boală. You know, when you go out and it's cold outside, you will get cold, you will have flu. Știi, când mergi afară și e frig afară, vei reci. When you go out and stay long on the sun, you will get sunburned. Când te duci pe plajă și stai prea mult, te arzi, ai arsuri de la soare. When you eat too much sugar, you will have cavity in your teeth. Când mănânci prea mult zahăr, vei avea carii în dinții tăi. These are all interesting points of views. Acestea sunt toate puncte de vedere interesante. Just like all the genetically impelled diseases. La fel ca și bolile genetice impuse. So the amazing thing is what we learned during all these examples and sessions with people. Chestia interesantă, ce am învățat de-a lungul acestor sesiuni cu acești oameni, that when you connect and truly become aware of your infinite being, că atunci când te conectezi și devii cu adevărat conștient de ființa ta infinită, then you can become aware of all the things that are not real, that are programs. poți să devii conștient atunci de toate chestiile care nu sunt reale, care sunt programate. So all your points of view about diseases and illnesses that you have, will you now destroy and uncreate all that? Toate punctele tale de vedere despre boli și probleme cu corpul, ai vrea să distroi and uncreate toate acestea, te rog? Right and wrong, good and bad, pod and poc, all nine shorts, boys and beyonds. And everything that doesn't allow you to see the reality and the truth about your body, will you destroy and uncreate all that? Ce nu te lasă să vezi realitatea și adevărul despre corpul tău, ai vrea să distroi and uncreate, te rog? Right and wrong, good and bad, pod and poc, all nine shorts, boys and beyonds. All your points of view about your body's healing and recovering capacity, will you destroy and uncreate all that? Toate punctele tale de vedere despre capacitatea corpului tău de a se vindeca și să recupera, ai vrea să distroi and uncreate it? Right and wrong, good and bad, pod and poc, all nine shorts, boys and beyonds. Yeah. And all your points of view about illnesses and diseases that cannot be healed, will you now destroy and uncreate all that?
toate punctele tale de vedere despre boli care nu pot să fie vindecate, ai vrea să destroy and uncreate it, te rog? So everything that you learned from doctors or from medicine, that there are diseases that cannot be healed. Tot ce ai învățat de la doctori, că există boli care nu pot fi vindecate, Or ai you, vrea or să... or you have to take pills all All your life life long. long. Sau că trebuie să iei pastile toată viața ta. Let's say the disease cannot be healed, only maintained the symptoms. Yeah. Să zicem că boala nu poate fi vindecată, dar putem menține simptomele. So anywhere in your life where you maintain the symptoms by believing in it, Oriunde în viața ta unde menții simptomele prin faptul că tu crezi în ele, în asta, will you now destroy and uncreate all that and return it to the sender with consciousness attached to it? ai vrea să le destroy uncreated și să le întorci la cel de la care le-ai cumpărat cu conștiința atașată, te rog? Right and wrong, good and bad, pod and poc, all nine shorts, boys and beyonds. Even if you had an injury, Chiar dacă ai avut o lovitură, o rană, that makes you feel it's right to have these symptoms because I had the injury. te face să te simți că e ok să ai simptome pentru că ai avut o lovitură. Your body has infinite capacity to heal itself, to recover. Corpul tău are capacitatea infinită de a se recupera de la sine. The acoustical vibration of your body is always there. Vibrația corpului tău acustică este întotdeauna acolo. Your body can restructure itself into that. Corpul tău se poate restructura în aceea. Even if the vibration is damaged, you can ask for a correction for that damage. Chiar dacă vibrația nu mai este cum era, poți să ceri să se corecteze. And that's what we learned during the class, how to work with the various types of vibrations, acoustical vibrations. Și asta învățăm în clasă, cum să lucrăm cu diferite tipuri de vibrație. How to bring the patient into that space where they can easily heal. Cum să aducem clientul în acel spațiu în care se pot vindeca cu ușurință. How to be that sweet invitation to people. Cum să fim acea invitație dulce pentru oameni. Where they can easily connect to their true being. Unde ei se pot conecta cu ușurință cu ființa lor adevărată. And they can have that awareness of reality, what's real for their body. Și ei pot avea acea conștientizare a ceea ce este adevărat pentru corpul lor. And also you can see all the programs that they bought into. Și de asemenea, ei pot să vadă toate programele pe care le-au cumpărat. And anything that it brings up for you, will you now destroy and uncreate all that? Și tot ce aduce la suprafață pentru tine, ai vrea să destroy and uncreate toate acelea, te rog? Right and wrong, good and bad, pod and poc, all nine shorts, boys and beyonds. As I mentioned, of course, it's not just for the physical body, but for everything else around you. Cum am menționat și mai înainte, nu e doar pentru corpul fizic, pentru corpul tău, dar și pentru tot ce se petrece în jurul tău, pentru ce există în jurul tău. Even for tiny things like milk. Cum ar fi laptele, That is not that significant, right? care nu e așa semnificat, nu e așa? So, yeah, that last year, there was a week when we traveled away, and De exemplu, anul trecut a fost o săptămână când noi am călătorit and when we came home, the next morning I wanted to have a coffee. și când ne-am întors acasă, dimineața următoare am vrut să-mi fac o cafea
And a week earlier, we bought a bottle of milk that was organic milk, but it expired. Și cu o săptămână în urmă noi cumpărasem lapte organic, dar a expirat. And I wanted to drink a coffee with milk, but it didn't work. Și am vrut să beau o cafea cu lapte, dar nu a funcționat. So I tasted the milk. It was so sour and smelled very bad, terribly bad. Și am gustat laptele și era așa de acru și mirosea foarte rău. But it was early in the morning and I was lazy to go and buy another bottle of milk. Dar era dimineața de vreme și mi-a fost lene să mă duc să cumpăr alt lapte. You know, all right. I mean, Let's play with that. yeah. Let's play with the milk. Și am zis, ok, hai să ne jucăm cu laptele. Because milk has its own acoustical vibration. Pentru că laptele are vibrația lui acustică. So how can it happen that it expires? Deci cum poate fi că expiră? Actually, it belongs to you what you create. De fapt, îți aparține ție ceea ce tu creezi. Just the same way as you buy into programs regarding your body, like illnesses. În același fel în care tu cumperi programele corpului, cum ar fi bolile, We buy into programs regarding food, like expiry date. tot așa cumpărăm în programele astea despre mâncare, de exemplu, data de expirare. So the program is, as time goes, food will expire. Programul este, când timpul trece, mâncarea va expira. Actually, there are so many programs combined. Și de fapt sunt foarte multe programe combinate. Another one is milk is a living thing full of bacteria. Un alt program este laptele, este o chestie vie plină de bacterii. And these bacteria will start to break it down to degrade the milk. Și aceste bacterii vor distruge laptele și îl vor schimba. It's just another layer of reality that you bought into. Este un alt strat al realității în care ai cumpărat. So I started to clear all my points of view where I was co-creating this reality. Și am început să curăț toate punctele mele de vedere în care am co-creat cu această realitate. You create your own reality. Tu creezi realitatea ta. So what is my reality? Care este realitatea mea? If there is a milk with its own acoustical vibration, why would I damage it? Dacă este un lapte cu vibrația lui acustică personală, de ce s-ar strica? What's the value of believing the same thing that everyone else believes? Care e valoarea în a crede același lucru pe care alți oameni îl cred? So I started to run clearings on the milk that I was holding in my hand. Și țineam laptele în mâna mea și am rulat curățări. It took approximately 5 minutes. Mi-a luat 5 minute. And then I tasted the milk again. Și apoi am gustat laptele din nou. And it was good taste and it didn't smell bad at all. Și gustul era foarte bun și nu mirosea deloc. So I was able to drink my coffee. Deci am putut să-mi beau cafeaua. And then after that, I was playing with that milk for 2 more weeks. Și după aceea m-am jucat cu laptele ăla pentru încă 2 săptămâni. Of course, I bought another bottle of milk because I still cannot create new milk. Bineînțeles că am cumpărat încă o sticlă cu lapte pentru că încă nu pot crea lapte. So every 3rd or 4th day, I checked this milk
and it was bad smelling and taste really bad. Și după fiecare 3-4 zile mă uitam verificam laptele vechi și mirosea rău și gustul era rău. And then I was clearing my points of view about it, and after 5 minutes it turned good again. Și îmi curățam punctele de vedere despre asta și după 5 minute era bun din nou. I use the acoustical wavelength. And I was asking for the acoustical wavelength of the good milk. Și de asemenea ceream vibrația acustică a laptelui bun. To restructure all the molecules into the shape and form of the good milk. Să se restructureze toate moleculele în forma moleculelor laptelui bun. So have the same structure that it had at the beginning. Ca să aibă aceeași structură moleculară cum o avea la început. And I was playing with this milk for 2 weeks. Și m-am jucat cu laptele ăsta 2 săptămâni. Then I realized I have a point of view, one more, that milk has to be placed in the fridge. Și după aia mi-am dat seama că am încă un punct de vedere, că laptele trebuie să fie în frigider. So, okay, let's leave it on the kitchen bench. Ok, atunci hai să lăs laptele pe masa din bucătărie. So for the next 2 weeks, it was not put back ever into the fridge. Și pentru următoarele 2 săptămâni nu l-am mai pus în frigider. And actually, the time of so before that it was every 3 or 4 days, and after this it was rather 5 or 6 days when I was playing with this clearing. Și înainte mă jucam cu el la fiecare 3-4 zile, acum m-am jucat după 5 zile cu el. Yeah. So now, and the milk was still perfect. Și laptele încă era bun, perfect. And then I was thinking, maybe there is something wrong with this milk. Și după aia m-am gândit, poate e ceva greșit cu laptele ăsta. So I took out from the fridge the other milk that was good, that I bought every couple of days for the coffee. Și atunci am luat din frigider celelalte sticle cu lapte pe care le cumpăram pentru cafea și care era bun, laptele. And I placed it on the kitchen bench for 3 days, and I didn't run any clearings on it. Și l-am pus pe masa din bucătărie pentru 3 zile și n-am rulat nicio curățare pentru el. And 3 days later, it started to have pink, red, and orange color spots inside the bottle, on the milk, everywhere. Și după 3 zile a început să aibă puncte portocalii, roșii, roz. You know, all the colors of the rainbow. Culorile curcubeului. And yeah, all right. So this is something I'm not going to drink. What else is possible? Și m-am uitat la el și am zis, ok, nu o să beau așa ceva, ce altceva e posibil. So actually, things can work really well. Și de fapt, lucrurile au mers foarte bine. From one side, working with the acoustical vibration can work. Pe de o parte, lucrând cu vibrația acustică poate să funcționeze. And from the other side, all our belief systems about bacteria and such things still exist. Și pe de altă parte, toate sistemele noastre de credințe despre bacterii și toate celelalte încă există. So we can have 2 realities next to each other, and there is no problem with that. Deci noi putem avea 2 realități, una lângă cealaltă, nu e nicio problemă cu asta. Which one do you choose? Pe care o alegi? Which one will work for you? Yeah. Care funcționează pentru tine? And imagine if you can do that, if you can do this with the milk, what else can you do with your body? Și imaginează-ți dacă tu poți să faci asta cu laptele, ce poți să faci cu corpul tău? So we will experiment with bodies as well. Deci noi am experimentat de asemenea cu corpurile. Yeah, my body actually. Cu corpul meu, de fapt. You know, you cannot lose anything, it's just your wife's body. Știi, nu poți să pierzi nimic.
Yeah, because I wanted to lose some weight. Am vrut să pierd ceva greutate. And I had points of views with this. Și am avut puncte de vedere despre asta. So we started to do the acoustical wavelength. I mean, I've got the acoustical wavelength treatment from Rocco. Și am primit unda de vibrație acustică, tratament de la Rocco. And I was in a space, what else is possible space, and I asked from myself all the time, what else is possible? Și am fost în acest spațiu al ce altceva este posibil și am întrebat foarte mult ce altceva este posibil. Because what happens that these programs are results of points of view. Pentru că ceea ce se întâmplă, aceste programe sunt rezultatul punctelor de vedere. Your body can show up in million ways. Corpul tău poate să arate în milioane de feluri. Your body has infinite possibilities for how it should show up. Corpul tău are infinite posibilități pentru felul în care arată. So if you function from that space, you allow your body to show up again differently. Așa că dacă funcționezi din spațiul acela, what else is possible, îi dai voie corpului tău să arate diferit. So we were playing with that, what it can create for her body. Deci ne-am jucat cu asta, ce poate crea asta pentru corpul ei. Because I wanted to wear my summer dresses. Pentru că am vrut să mă îmbrac cu hainele de vară. But it didn't fit me anymore. Și nu mai veneau deloc. And I didn't want to buy. I mean, not that's why. Și n-am vrut să cumpăr alte haine. Nu de asta am făcut tratamentul, experimentul. Yeah, so what happened within 10 days, I could, În 10 zile am putut I could wear my summer dresses. I could fit in. Am putut din nou să intru în hainele mele de vară. And it looked good on me. Și arătau bine pe mine. Because one part of the thing is people, they want to lose weight. Chestia este că oamenii vor să piardă din greutate. It's not a solution. Nu e o soluție. You don't want to lose weight, you want to reshape your body. Nu vrei să pierzi din greutate, vrei să iei altă formă a corpului. Corpul să aibă altă formă. Because you can lose weight and still look ugly. Pentru că poți să pierzi din greutate și tot să arăți urâtă. Like you can say, oh, I lost my weight and then my skin is saggy, it doesn't look nice. De exemplu, poți să pierzi din greutate și pielea să arate căzută, să nu arate bine. Or you can say, oh, I lost weight from my boobies, I don't want that. Sau poți să zici, am pierdut din greutate din sânii mei, nu vreau asta. You don't want to lose weight, you want to reshape your body. Nu vrei să pierzi din greutate, vrei să corpul tău să aibă o altă formă. So, really, asking for that different type of shape for your body can work really well. Și în momentul în care ceri corpului tău să aibă o altă formă, poate să funcționeze foarte bine. So we were using that, asking for that acoustical vibration. Și noi am cerut asta de la vibrația acustică. And that allowed her body to reshape itself. Și asta i-a dat voie corpului ei să-și schimbe forma. She didn't change anything in her lifestyle. Yeah. Și ea nu a schimbat nimic în felul ei de a trăi. How does it get any better than this? Yeah. Cum devine mai bine de atât? So we used it in many different ways. Deci am folosit asta în foarte multe feluri.
And yeah, I mean, there was one more. I mean, there are so many other examples, but there is one other amazing. Sunt foarte multe exemple, dar este încă unul foarte uimitor. Which is, we were holding this class overseas and we were recording the audio on our laptop. Țineam clasa asta și înregistram audiourile pe calculator. And what happened that on the first night, I was unable to turn on the laptop again because of the fan error. Și în prima noapte n-am putut să mai deschid calculatorul pentru că îmi dădea o eroare de la ventilator. So I turned it on, I received this error message, and then it's automatically turned off to protect itself. Deci am deschis calculatorul, am primit eroarea asta și după aia s-a închis automat ca să se protejeze. I tried everything, restart, but nothing worked. Am încercat orice, am încercat să restartez, dar nimic nu a funcționat. So the next morning, the idea came, okay, we have to ask for this acoustical vibration. Și așa că în dimineața următoare mi-a venit ideea asta, hai să cerem vibrația acustică. So I placed my hand on the laptop and I was asking for the acoustical vibration of the fan, what it was originally. Și mi-am pus mâna pe calculator și am cerut să aibă vibrația acustică a ventilatorului inițială. It's a 7 years old or now 8 years old laptop. But before that it was good. Este un laptop de 7 ani, acum are 8 ani. So I was asking for that vibration of the fan that was working properly for many years. Și am cerut vibrația acustică a ventilatorului inițial, care a funcționat perfect pentru atâția ani. So and then we went to the class because we had to run. Yeah. Didn't have time to check it. Apoi am fugit în clasă. See what else is possible. Și ne-am întrebat ce altceva e posibil. You know, you are overseas, you don't speak the local language, and it's a Saturday, so there are no places to fix it. Știi, eram într-o țară străină, era dimineață, nu știam niciun loc în care să reparăm calculatorul. And it worked. Yeah. Și a funcționat. And we still use this laptop. Și noi încă folosim calculatorul ăsta, laptopul. This is the laptop through which we are talking now. Este laptopul prin care vorbim acum. So, you know, you can use it in many, many ways. Deci putem folosi vibrația acustică în multe feluri. So this is what we teach during the class, how you can use it. Asta este ce vorbim în clasă, în câte moduri putem folosi. We teach special body processes that you can use on your clients. And yourself. Învățăm procese de corp pe care le puteți folosi cu clienții voștri. And also the Miraculous Healing, how to perform it, how to do it. Și de asemenea, cum să facem vindecarea miraculoasă. Yeah. And also a big topic is indefinite living. Și de asemenea, un subiect important este trăirea nedefinită, viața nedefinită. Because your body can live much longer than you think. Pentru că corpul tău poate trăi cu mult mai mult decât te gândești tu. Yeah. And life doesn't have to be hard and bad for your body. Și viața nu trebuie să fie grea și rea pentru corpul tău. So, and this is a 2.5 day class. Este o clasă de 2 zile jumate. It has no prerequisites because we start from the very basics.
Nu se cere să aveți nicio clasă făcută înainte, pentru că începem de la cu începutul. And on the second day, we run these body processes, so your body have the vibration of it. Și în ziua a doua rulăm aceste procese de corp ca corpul vostru să aibă această vibrație acustică. And on the last day, we practice it on each other to change and heal or show how it works. Și în ultima zi practicăm unii pe ceilalți să vedem cum funcționează. And lots of life facilitation, and during the class. And lots more. Și de asemenea vă facilităm în timpul clasei mult mai mult. So it's something that you can really use in your real life, and that's our aim to teach you that during the class. Deci este ceva ce puteți folosi în viața voastră de zi cu zi și asta vă învățăm în clasă. And also for you to have the experience that you can use it. Și de asemenea pentru voi să aveți experiența că voi o puteți folosi. So during the class there is theory and practice as well. Deci de-a lungul clasei avem teorie și practică. And of course there is a manual for the class that you will have. Avem un manual pentru clasa asta. And then of course you receive the audio recording as well. Și de asemenea, după clasă primiți audio, înregistrările. Yeah. So later on, if you have any questions, please feel free to turn to Violetta. Și dacă aveți întrebări, vă rog să o întrebați pe Violeta. Or to us. Sau pe noi. But Violetta can help us to translate it because we don't speak your language. Dar Violeta ne ajută să traducem pentru că noi nu vorbim limba română. And hope to see you in another time soon. Și sperăm să vă vedem altă dată curând. We will hold different calls with different topics. Noi vom mai avea alte clase online cu diferite subiecte. And also we will hold this live class in Europe this summer. Și de asemenea, în această vară vom avea clase în Europa. So for more details about the classes, please turn to Violetta. Deci dacă vreți mai multe detalii despre clase, vă rog să o întrebați pe Violeta. Thank you so much for your time and we wish you to have a lovely day. Evening. Mulțumim foarte mult pentru timpul pe care ne l-ați acordat și vă dorim o zi superbă. O seară frumoasă. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Mulțumim mult. La revedere. Bye. Bye. Bye-bye. Bye-bye.